M&M Dental Team nu este doar o clinică dentară recunoscută pentru standardele înalte în îngrijirea orală, ci și un adevărat pilon educațional în peisajul stomatologiei românești. Cu o echipă de profesioniști dedicați și o infrastructură modernă, clinica și-a asumat misiunea de a sprijini dezvoltarea continuă a medicilor dentiști și a studenților pasionați de acest domeniu. Am organizat acest curs pentru, să zicem, inițierea în implantologie, dacă vreți, în sensul că să le arătăm în mare parte pașii de bază sau elementele de bază sau criteriile care stau la baza inserării implantului dentar și este un curs de inițiere în care le explicăm pașii de bază pe care trebuie să-i urmeze. Ceea ce încercăm noi prin aceste ateliere de lucru, în care vă spuneam că avem o participare mixtă a unor medici cu ani buni de expertiză și a studenților care se află în anii terminali, este să rupem să micșorăm această ruptură între viața educațională și viața practică. Noi deschidem ușa către studenți în mod gratuit. E un curs de implantologie acum, la sfârșitul lunii octombrie va fi unul de endodonție. M&M Dental Team a devenit de-a lungul timpului gazda mai multor cursuri, workshop-uri și seminarii de specialitate, reunind lectori de prestigiu și participanți din întreaga țară. Temele abordate variază de la tehnici moderne de implantologie și protetică dentară până la noile protocoale în estetica dentară sau gestionarea digitală a cazurilor clinice. Mă bucur că am participat la el, un curs bine structurat și aplicat. Informațiile teoretice au fost susținute de exercițiile practice, ceea ce îi oferă o valoare în practica de zi cu zi. Este primul curs chiar la implantologie, dimensiunea implantului, cum se poziționează, ce riscuri sunt. Ne-a explicat și din punctul lui de vedere cum inseră implanturile, cum le calculează, cum le măsoară, ne-a explicat și pe CT, pe radiografie. M&M Dental Team demonstrează că investiția în educație și formare continuă este cheia unei cariere de succes și a unui sistem medical performant. Cei care doresc să fie conectați la cele mai noi tendințe și tehnologii din domeniu sunt încurajați să participe la evenimentele organizate aici și să profite de oportunitatea de a crește alături de o echipă dedicată excelenței. Straumann România a facilitat activitatea de formare a studenților în cadrul clinicii M&M Dental Team, organizând ateliere de lucru și cursuri de inițiere în implantologia Straumann BLX.